Bună ziua! Mă numesc Ovidiu și pe data de 24 noiembrie 2020, o mașină Dacia 1310 se apropia din față. Și fără să vadă bariera aceea, a intrat în ea. Și mașina, lovind bariera, a sărit de la locul ei și m-a lovit în cap. Am intrat în comă, am stat în comă 1 an și o lună. Termină la mine în gură, hai! I am here with the Dr. Uwe Boll, and to all our haters, we tell them to fuck off. Yeah, fuck off. Just fuck off. Yeah, and haters. fuck you also. Yeah.